Montajul de ferestre pe precadre costă prea mult, e greu de făcut, nu știe să-l facă foarte multă lume și nu are rost să-l facem. Hai să răspundem la această întrebare și să vedem într-adevăr când merită și contează să faci montaj pe precadre al unei ferestre sau când nu are rost să faci un astfel de montaj că arunci banii pe fereastră. Așa că urmărește în continuare acest material video dacă vrei să vezi într-adevăr când merită și scoate banii montajul unei ferestre pe precadre. Și pentru început, ca să știți că nu este generat de AI acest material video, sunt chiar eu, Marius, în persoană, și cu părul mai scurt și cu un deget un pic mai scurt. Din considerente medicale trebuie să iau această măsură, dar asta este un subiect de discuție în live-ul următor. Am ținut însă să fac acest material video legat de montajul ferestrelor pentru că văd destul de multe polemici în piață, pentru că văd foarte multe voci care au apărut în piață și părerologi, oameni care se apucă și acum de montat ferestre și vorbesc despre asta și mi se pare un subiect foarte, foarte fin, să-i spun, într-un mod subtil. Și nici nu vreau să par arogant, nici nu vreau să par pushy sau, nu știu, încrezut, cum se spune, dar cel puțin partea de montaj de ferestre este un subiect care mă pasionează, în care am investit foarte multă energie în calitate de inginer și foarte, foarte mult studiu și chiar dacă acum îl vorbesc din birou, în fața unui calculator, îl vorbesc din experiență pentru că în ultimii 10 ani cât am tot proiectat și construit case pasive în România, suntem în 2024 și în 2014 am certificat prima casă pasivă în care am fost implicat, am făcut extrem de multe variații de montaj de ferestre pentru că este una dintre cele mai sensibile zone, mai ales într-o casă pasivă. Am participat la conferințe, la târguri, la workshop-uri, poate chiar unul dintre primele materiale video de pe canal filmat cu telefonul în 2016 a fost montajul corect al unei ferestre. Plus, de atunci am făcut extrem de multe studii, o parte din aceste studii le găsiți pe Instagram, le găsiți postate pe YouTube, le găsiți la zona de cursuri. Plus, ceea ce o să vă arăt astăzi și sunt și materiale despre care încă nu am vorbit pentru că le-am scos din biblioteca noastră de detalii. Am lucrat alături de Darius o bibliotecă întreagă de detalii de montaj și de calcule de punți termice pentru că au fost chiar și cazuri în care era să ratez certificarea standard de casă pasivă datorită unui montaj nu foarte bine făcut. Și este un subiect care, repet, mă și pasionează, dar eu simt și că îl stăpânesc, pentru că am făcut tot felul de variante de montaj, de la montaj pe CRT, montaj de ferestre din PVC, din aluminiu, din lemn cu termomodul, cu și fără rulouri, montaj de precadre din lemn pe case pasive, în care am văzut dacă e ok lemn, nu e ok lemn, montaj în case de timber frame, montaj de precadre din purenit sau din alte materiale termoizolante pe case din lemn sau pe case din zderie, montaj de ferestre în consolă, ferestre scoase la fațadă, montaj de ferestre din aluminiu certificate în standard de casă pasivă pe colțari metalici, care într-adevăr sunt o soluție accesibilă, dar, de exemplu, aici mi-au creat foarte multe probleme și belele pentru că îmi torsionau cadrele și cu toate astea le-am scos. Combinații de termomodule sau de precadre pe care le-am făcut eu pe șantier în scopul de a optimiza costul, lemn, poliuretan, purenit, polistiren și așa mai departe. Am montat chiar și precadre din trioterm pe case din CLT și mai ales precadre din trioterm sau din materiale termoizolante rigide la case pasive. Asta chiar este montajul de la Casa Baltagi. Am făcut și o serie de workshop-uri dedicate pe montaj de precadre sau în precadre, iar machetele pe care le-am făcut pentru evenimentul NZEP cuprind mai multe tipuri de detalii. Am vorbit și când nu avem, de exemplu, nevoie de detalii, acel material video în care am montat ferestre pe o casă din BCA, în care, da, dacă avem un perete foarte gros din BCA, nu trebuie neapărat să termoizolăm, dar este o problemă dacă ajungem să ne intersectăm cu zona de beton. Și atunci, voi face o comparație între 3 moduri de a construi, adică cum am construit ca în 2005, cum construim pentru NZEP și cum construim pentru casă pasivă, pentru că pe măsură ce termoizolăm mai mult, pe măsură ce mergem din ce în ce mai eficient energetic, de fapt ferestre devin din ce în ce mai problematice, o să fac și o analiză de costuri și vreau să și elucidez misterul despre ceea ce înseamnă un montaj NZEP de fereastră. Pentru că nu există încă normă, lege sau metodologie foarte clară sau ghid de aplicare care să definească foarte strict montajul NZEP de fereastră. Dacă ne uităm în monitorul oficial în care este publicat legea NZEP, valabilă deja de la începutul anului trecut, știm aceste 3 criterii de
o anumită cantitate de energie, o anumită cantitate de emisii de CO2 și o anumită cantitate de energie pe care trebuie să o producem și navigând prin aceste tabele ale metodologiei, la un moment dat în tabelul 2.4 vedem și coeficientul de transfer termic în valoare corectată pentru o fereastră exterioară, care se spune că este 1,11 W pe metru Kelvin și acest U', acel semn de prim în metodologia românească înseamnă că trebuie să conțină și punțile termice de montaj. Mergând mai departe, vedem o mică notă de subsol în care se afirmă în acest tabel că este obligatorie reducerea punților termice generate de tâmplării prin montarea acestora cât mai aproape de fața exterioară a pereților. Punct. Mai departe, nu ni se spune care este valoarea efectivă a punții termice, ceea ce în standardul de casă pasivă este limitată la 0,04 W pe metru Kelvin și nici neapărat ghid de montaj, ce materiale se folosesc și cum se fac și asta este lăsată un pic la latitudinea proiectantului. Fiind un subiect extrem de tehnic, este tratat cu oarecare, hai să spunem neapărat de cunoștință, dar uite, fix asta vreau să fac prin acest material video și anume să răspund foarte clar cum se face sau cum se gândește corect un montaj NZ. Dar trebuie să fim conștienți că o fereastră, dincolo de sticlă, de geam, de tâmpărie, de cum îmi spune noi, într-un mod popular, o tâmplărie exterioară este formată din 4 elemente principale. Unul este sticla, pentru că de-aia punem ferestre, că avem nevoie de sticlă care are transparență mare, prin care vedem afară și ne intră lumina în casă. Această sticlă, de fapt vitraj, făcut din 2-3 foi de sticlă, 2-3 camere și așa mai departe, are un coeficient de transfer termic, dar are și un coeficient de factor solar, de fapt. Apoi avem rama, în care ne interesează foarte mult coeficientul de transfer termic al ramei, notat cu UF, de la frame, nu numărul de camere, nu materialul din care este făcut, ci pur și simplu ce coeficient de transfer termic are această ramă. Factorul 3 important sau componenta 3 important este modul în care vitrajul sau elementele de sticlă se intersectează cu rama și acolo se numește baghetă și punte termică perimetrală sau punta termică aferentă sticlei. Atenție, nu se mai folosește aluminiu astăzi. Și a patra componentă importantă care poate să-ți dubleze consumul energetic sau să-ți piardă cu tot eficiența tâmplăriei este modul în care montăm această fereastră în sistemul constructiv. În perete, în acoperiș, în zidărie, în lemn, în CLT, în metal, în orice fel de sistem constructiv. Oricât ar fi de performantă fereastra în cutie, în momentul în care o pui prost în casă, poate să fie destul de grav. Gândiți-vă la o geacă foarte bună, că încă este iarnă afară, încă este frig. Ți-a dat o geacă foarte bună, de un brand foarte renumit, cu niște bani foarte mulți și acea geacă este cu 2 cm mai mică pe șold și talia ți este expusă la frig. Îți va fi frig. Așadar, prin zona asta de contact, la fel poți să ajungi să pierzi destul de multă energie dacă nu ai montat fereastra corect. Și aici există mai multe metode de a determina montajul corect. Una este cea prin acordare termică și alta este de fapt cea prin a face niște studii mai avansate în programe de calcul termic și aici voi vorbi pe 3 tipuri de profile și 3 combinații de case, dar am făcut acest calcul pe casa lui Vlad Baltagi, care este ultima casă certificată în standard de casă pasivă la care am lucrat. Este gata această casă, este gata locuită de câteva luni. Unul dintre ultimele materiale video făcute recent este testul reglajul aeraulic și pentru cunoscători sau necunoscători sau pentru cei care sunteți chiar curioși, ia uite câtă energie a consumat această casă în luna ianuarie a acestui an, pentru că Vlad mi-a dat înregistrări de la pompa de căldură. Și anume, pompa de căldură a generat 1113 kWh termici, consumând 393 de kWh electrici, atât pentru un calcul foarte sofisticat și complicat, aflăm că COP-ul pompei de căldură este 2,83, împărțim kW termici generați la kW electrici și împărțim kW termici la TFA, adică la suprafața utilă a casei, la 224 de metri pătrați. Îmi rezultă că pe luna ianuarie consumul de energie termică a fost de 4,95 kW per metru pătrat. Și dacă ne ducem în PHPP, în programul de calcul în care am calculat și am modelat această casă și mergem în fila de calcul aferent metodei lunare, vedem că în luna ianuarie, din calcul ne rezultă un necesar de 4,6 kW pe metru pătrat. Adică de la 4,6 la 4,90 și e o diferență destul de mică. Păi ce să vezi, casa se comportă ca în calcul. Asta este o casă pasivă de fapt. Sau asta este o casă pasivă de fapt. Este foarte predictibilă la nivel de consum și uite dovada. Așa că ziceam că am luat această casă pe modelul energetic, pe modelul de calcul și am transpus-o în calcul de variante, instrument foarte puternic din PHPP.
în care vă prezint și aici ce decizii am luat, pentru că la ultimul video făcut pe această temă am văzut destul de multe comentarii, destul de multe cârcotel, destul de multe întrebări. Pentru mine știința este știință, cifrele sunt cifre, îmi place extrem de mult acest program și fac extrem de multe studii și făcând certificarea pentru acest proiect am tot generat diverse combinații. Bun. Și am făcut mai multe scenarii, combinate a 3 luate câte 3. Adică am luat 3 situații de construire a casei cu 3 situații de montaj de ferestre și le-am combinat la cartele între ele, cum se spune. Am gândit casa ca în 2005, așa cum suntem noi obișnuiți să construim încă, cu 5 cm de terminație la fundații, cu un 10 cm de terminație la pereți și la acoperiș. Am dus apoi casa în enzeb, am pus 12 cm de terminație la fundații, 15 cm la pereți, 20 la acoperiș și am dus casa în standard de casă pasivă, așa cum a fost executată, 20 cm la fundație, 25 la pereți, 25 și 30 la pereți și 40 cm la acoperiș. Pe aceste situații am luat 3 variante de montaj a ferestrelor. Am montat fereastra fără precadre, am montat apoi fereastra cu precadre, dar fără benzi și fără etanșare și am adăugat suplimentar componenta de benzi care îmi mărește etanșarea. Am considerat pentru casa din 2005 termopan dublu vitraj, pentru casa de enzeb termopan triplu vitraj din PVC, la fel montaj fără precadre, cu precadre, cu precadre plus etanșare și la casă pasivă am considerat profile în standard de casă pasivă care sunt un pic mai bune și mai performante decât limita de enzeb. La casa făcută ca în 2005 am considerat ventilare doar prin ferestre, în schimb la casa enzeb și la casa pasivă am considerat sistem de ventilație cu recuperare de căldură și am afectat factorii de etanșitate. Adică o casă care n-a fost deloc etanșă și ferestre nu au fost montate etanș, i-am dat un factor de 5. În momentul în care am montat pe precadre este un montaj mai bun, dar am un factor de etanșitate de 2 și în momentul în care am făcut lipirea cu benzi de etanșare m-am dus în factorul de etanșitate minim cerut de standard, 1 pentru enzeb, 0,6 pentru casă pasivă și am folosit pompă de căldură pentru variantele enzeb casă pasivă, pompă de căldură aer-apă, pompa de la Nibe cu care am mai lucrat, iar la casa făcută ca în 2005 am păstrat cazan de încălzire pe gaz. Adică am mers pe centrală pe gaz, programul consideră cazan de încălzire. Și apoi m-am dus și am montat cele 3 tipuri de profile. Este un studiu pe care noi l-am făcut pentru cei de la Helios, alături de care am făcut câteva materiale video. Sunt un producător de ferestre la care eu am apreciat deschiderea lor în a-și îmbunătăți modurile de montaj și a faptului că vor să se alinieze cu normele actuale, dar am apreciat și faptul că ei vin cu soluții foarte avantajoase la nivel de costuri. Adică au niște profile extrem de bune la niște costuri foarte, foarte accesibile pentru piața din România. Bun. Profilul 70AD este un profil pentru clasicul termopan cu 2 foi de sticlă pe care, uite, l-am montat în zidărie așa cum se face tradițional și am pus doar termoizație pe șpalet. Am scos profilul la fața zidăriei și am dus profilul pe precadru. Și din aceste calcule pe care le-a făcut Darius, îmi rezultă, pe lângă aceste diagrame de flux termic, îmi rezultă această valoare psi, sau tridentul lui Sauron, tot lăudat de Darius. Această valoare, cu cât este mai mare, cu atât pierd mai multă energie pe acolo. Asta trebuie să rețineți voi. Standard de casă pasivă limitează valoarea la 0,04 și văd că în montajul clasic eu am o valoare de 0,1, adică este foarte mare. Am mers mai departe și am luat un profil cu 3 pentru 3 foi de sticlă, 76 MD, este prima generație de profile pentru tripan sau termopanul cu 3 foi de sticlă, care are un coeficient de 1,3 pe ramă. Și montând la fel tradițional, tot am o punte termică destul de mare, am scos la fața zidăriei, am o punte termică care ajunge pe un 0,082 și montând pe precadru ajung la un 0,064. Și atunci, pentru casa ca în 2005 am asignat aceste 3 scenarii, pentru casa enzeb am asignat aceste 3 scenarii, iar pentru casa pasivă am asignat profilul 88 MD, pe care la fel l-am montat în fereastră, în golul de fereastră, unde văd 0,1 W pe metru Kelvin, deci nu pot să fac casă pasivă așa. Mă rog, aici am considerat 20 cm de termizație. Apoi l-am adus la față și am un 0,077, ok, bunicel. După care am pus pe precadru și am un 0,058. Standardul de casă pasivă îmi cer oricum 0,04. Aici vorbesc de o ramă care are un coeficient de transfer termic de 0,92, deci de aceea e un pic mai mic decât standardul de casă pasivă. Și aici am montat, de exemplu, pe studiul l-am făcut pe Trioter, despre care este unul dintre materiale, dar la fel am mai făcut montaj și pe lemn, am făcut și pe purenit și așa mai departe. Important din această rețea de studii este să vedem cum se comportă
în momentul în care tot ieșim în față și punem pe precadre. Toate aceste informații le-am introdus în PHP sub forma acestor valori definite, inclusiv cu toate aceste punți termice de montaj calculate ca mai sus. Adică această modelare făcută aici am băgat-o în calcul și de asta spun că pentru mine cifrele vorbesc. Mai departe m-am dus și am luat prețuri. Păi ce prețuri? Am luat odată prețuri la energie și anume am considerat valorile furnizate de către E.ON, de exemplu, pentru că am un parteneriat foarte bun și cu E.ON. Sunt un furnizor de energie care face tranziția și accelerează tranziția către energie regenerabilă, dar, nevertheless, indiferent de furnizorul cu care lucrați, prețurile astăzi sunt plafonate la valori pe care le găsiți pe site-urile furnizorilor și atunci am considerat 1,3 lei per kW pentru energia electrică și 0,31 lei per kW pentru energia pe gaz. Le-am convertit în euro pentru că programul lucrează pe euro. Așa, după care m-am dus și am zis ok, hai să vedem. Pun un cost ex-burtis de 3.000 de euro precadre și etanșitate, dar mă rog, de fapt nu a fost ex-burtis pentru că am 140 de metri liniari de montaj, așa, am calculat aici frumos tot din PHP, am 44 de metri pătrați de ferestre, am 138 de metri liniari de montaj, am pus 140 ca să avem 2 metri niște backup, 495 lei euro și am luat materiale care se găsesc în comerț. Am luat, de exemplu, variante de trioterm pe care le găsiți pe Hype Shop de la 113 lei bagheta la 140 de lei bagheta și am luat tot de pe Hype Shop, benzi de etanșare, bande de etanșare la interior, FlexiBand este scociul meu preferat și banda de etanșare pentru exterior, tot de la Rotoblas. Noi lucrăm foarte mult cu Rotoblas, eu personal am fost la foarte multe traininguri la ei, am acces la tot departamentul lor de cercetare de unde pot să pun întrebări pertinente și de fapt să găsesc soluțiile cele mai bune. Și am făcut aici niște costuri în funcție de metri lineare, am făcut niște costuri pe bandă, în funcție de tipul de bandă și de profil. Mi-au rezultat costuri apropiate, 2800, 2900, 2900 și ceva de euro, deci am zis, ok, hai, 3000 de euro băgăm în precadre. Și atunci, scurtă recapitulare, deci am casa construită ca în 2005 NZEP, casă pasivă, am tipurile de ferestre, adică am profilul de fereastră în 3 situații de montaj și am costurile de montaj. Și atunci, PHP-ul, adică acest program făcut de către institut, care este pe bază de Excel, are și o foaie de calcul economic în care pot să introduc ce? Introduc costurile suplimentare între fiecare 2 sau 3 iterații făcute, apoi introduc costurile la energie în funcție de sursa de energie. Adică, dacă aici am casă la care am asignat centrală pe gaz, îmi va lua costurile energetice la gaz, dacă îi dau pe pompă de căldură, îmi va lua costurile la energia electrică aferentă funcționării pompei de căldură și îmi rezultă aceste 2 scenarii în paralel tot timpul, cât m-ar fi costat energia pe 30 de ani în valoare net actualizată în valoarea neta 1 și cât m-ar costa energia plus amortizarea anuală a investiției făcute în 30 de ani, 20 de ani, 10 ani, cât vreau eu pot să modific aici. Așa, sănătos este să facem pe 30 de ani cel puțin sau pe 50 de ani durata de viață a casei și economia de energie între cele 2 situații. Și acum, am comparat așa. O casa ca în 2005, am luat varianta 1, montaj clasic prost cu spumă în șpalet, adică situația aceasta, versus montajul aceleiași ferestre pe precadre, pe un precadru termoizolant la fața exterioară a ferestrei cu puntea termică aferentă generată. Și băgând 3000 de euro în plus doar pe montaj, văd că economia anuală de energie, în contextul în care merg pe gaz și am un consum anual de gaz de vreo 2000 ceva de euro, pentru că este o casă neeficientă energetic, am o economie anuală de vreo 180 de euro. Ceea ce, ok, bag 3000, câștig 180 de euro pe an, este prea puțin. Și atunci, în concluzie, da. Dacă mergem cu doar 10 cm de termoizație pe fațadă și doar cu o fereastră cu un coeficient slab, 1,5, 1,8 Wm²Kelvin cât are, un dublu vitraj, e normal că precadre nu merită, n-au nicio logică, n-au nicio noimă și nu aduc o contribuție atât de mare în performanța casei. M-am dus și am mărit un pic prețurile. Am mărit prețul de data asta și la gaz și la energia electrică și am crescut un pic și inflația. Ce înseamnă un pic? Am zis 0,1 euro per kilowatt oră pe gaz și 0,3 euro per kilowatt oră electrică, adică
o mărire de, nu știu, cred că 30% i-am dat în plus la gaz, la costurile de energie. Ei bine, și aici, într-adevăr, faptul că am montat pe precadre și faptul că nu mai pierd atât de multă energie prin ferestre, îmi aduce economie de vreo 600 și ceva de euro. Deci asta înseamnă că dacă prețul la energie crește, contează fiecare măsură pe care o iau pe casă. Am mai făcut un calcul, de exemplu, ce ar însemna doar benzi. Am băgat benzi de 500 de euro, adică am luat fereastra proastă, așa cum e montată ea, și în loc de spumă am pus benzi, bag 500 de euro și din primul an returnez 370 de euro. Adică într-o variantă de casă veche. Dacă de tot acum stai într-o casă veche care are termoplane clasice, faptul că îți faci etanșarea în dreptul ferestrelor și crește gradul de etanșitate al casei se simte în contextul în care prețul la energie este foarte mare. Și am dus aceste calcule și apoi și comparând energia câștigată și pierdută prin ferestre, câștig 5200 de kWh prin ferestre, pierd 7200, am pus precadre, pierd 6800, etanșez mai bine, pierderea aici prin ferestre efectiv nu e contorizată, dar este contorizată pierderea prin etanșeitate. Și atunci am scos în cascadă și balanțele energetice. În varianta 1, casă cu ferestre montate prost, 122 de kW necesară de energie pe an, pe metru pătrat, cu ferestre puse pe precadre 100 și cu ferestre puse pe precadre și puse benzi 94. Deci impactul este prea mic. Merg acum la casă NZEB, pe care pun triplu vitraj cu o performanță medie, adică, hai să spunem, primele generații de termopane cu 3 foi de sticlă. Și aici la fel, am rulat aceeași calcul cu punțile termice aferente, le-am băgat în program, am pus tot 3000 de euro investiție și hopa, aici deja simt. În sensul care acum mergem pe pompă de căldură, adică casa este alimentată de energie electrică. Și prin faptul că am termoizat suficient și am pus ferestre bune, deja căldura va vrea să iasă din casă pe unde găsește punctul slab. Și atunci punctele slabe sunt zonele de montaj. Comparând varianta de casă NZEB cu montaj prost, aș avea un consum energetic de 1600 de euro versus o casă NZEB cu ventilație, cu pompă de căldură, cu tot. Aș avea niște costuri anuale de 800 de euro pentru încălzire pe energie electrică ce alimentează o pompă de căldură, aer, apă. Ceea ce înseamnă că am o economie de vreo 830 de euro între cele două situații, ceea ce raportat la 3000 de euro investiție suplimentară în precadre, încep să simt amortizarea cam în vreo 5 sau 6 ani. Invers mergând, ce n-am făcut aici, n-am adăugat și costurile suplimentare ale pompei de căldură mai mari, pentru că ar fi trebuit să pun o pompă de căldură mai mare, nu? Ca și putere instalată. Creștem prețul la energie electrică la 0,3 euro per kWh și vedem că în aceeași combinație faptul că montez foarte bine ferestrele mi-aduc o economie de aproape 1000 de euro pe an doar prin componenta de montaj, ceea ce înseamnă că mi-amortizez investiția mai puțin de 4 ani. Și la fel am făcut calcule de comparație între cât pierd, cât câștig prin ferestre și calcule de bilanț de energie, 87 de kWh necesar de energie. Deci clar am ieșit din NZEB, nu pot să ating NZEB-ul în cazul de față pentru că limita e undeva pe la 70 pentru energia termică. Uite de unde vine limita asta, mă duc aici în tabel și văd aici în tabel, de exemplu, că limita pentru energie de încălzire este sub 49 de kWh. Care se poate duce până la 69, adică aproape 70, care mă duce la o energie primară de 129 totală, deci cam maxim 70 de kWh metru pătrat și an aș avea nevoie de energie, de un necesar de energie pentru încălzire. Și atunci am pus precadre, dar n-am etanșat, am pus precadre și am etanșat și aici îmi reiese într-adevăr montajul NZEB la o fereastră. Am continuat studiul pe casă pasivă, 20 de cm de termizație pusă pe casă, fereastra montată la fața șpaletului, cum se spune tradițional, sau în precadru, adică la fața, scos cu toată la fața exterioară. Și aici văd că aceiași 3000 de euro investiți în benzi precadre îmi reduc consumul de la 1000 de euro per an la vreo 400 și ceva de euro pe an, cât ajunge de fapt o casă pasivă. Cam pe acolo se învârte, de 300-400 de euro pe an consumul de energie. Aici este și o casă măricică la 220 de metri pătrați utili. Adică economia în casă pasivă este de vreo 600 de euro pe an. Doar că nefăcând un astfel de montaj, nu am șanse de fapt să ajung în casă pasivă și ce stric aici
Nefăcând montajul pe precadre și pe benzi, de fapt arunc banii pe geam, că am băgat prea multă termoizolație, am băgat ferestre prea bune și pierd energia prea mult printr-un loc. Și acum dacă mă duc, de exemplu, la variante și merg la variante pentru casă montată prost și mă duc aici să văd, de exemplu, graficele comparate între ele, mă duc la necesar de energie pentru varianta ferestre montate prost, dar casă pasivă și necesar de energie pentru montaj corect. Și acum văd că doar din montajul prost al ferestrelor, cu toate regulile îndeplinite pentru casă pasivă, necesarul meu de energie ar fi fost de 35 de kWh/m2 și an, ceea ce într-o casă pasivă mi se cere să fie 15 kWh/m2 și an. Montând corect ferestrele, am ajuns la 13 kWh/m2 și an. Deci doar din montajul ferestrelor într-o casă pasivă, necesarul de energie poate să fie dublu sau triplu, adică, cum spuneam, chiar ai dat cu banii pe fereastră, pe alte elemente, adică ai pus prea multă termoizolație, nu-și mai face treaba pentru că pierzi prea mult prin ferestre. Și atunci, asta este modul în care sunt cazuri în care se justifică un anumit material sau un anumit tip de montaj sau cazuri în care nu se justifică materialul. Și am mai făcut asta tot așa ca justificare, întorcându-ne pe prețul de la ferestre, de exemplu, PVC-ul cu 2 foi de sticle undeva pe 140 de euro metru pătrat, deci ar fi costat undeva la 6.000 de euro, precadrele și etanșarea costând 3.000 de euro, într-adevăr, e un procent destul de mare. Ferestrele de PVC sunt undeva la 210-250 de euro metru pătrat, deci asta înseamnă undeva la 10.000 de euro. Ok, costul precadrelor ajunge pe la un 27%. Dacă merg pe ferestre lemn-aluminiu sau pe ferestre de aluminiu, costul precadrelor ajunge undeva pe la un 10%. Asta este un grafic despre cu cât crește prețul ferestrelor, cu atât este mai mic prețul precadrelor și trebuie să învățăm să luăm acest cost ca și cost ce face parte din montajul ferestrelor. De fapt. Și atunci când alegi într-adevăr ferestre performante, ferestre dintr-o gamă de top, eu îți propun să mergi cu un produs de top sau cu un produs care este certificat pentru case pasive, cum este acest produs blau-ghelb Triotherm. Eu la început am lucrat cu purenit. În momentul în care am discutat la o conferință cu furnizorii de purenit și ne-am spus că sunt din România, am zis, rumenii și das schlecht. Nu ne interesează România. Și am zis, băi, da, tot ok. Asta este un precadru dintr-un material termoizolant, rezistent, rigid, un fel de polistiren foarte, foarte dens pe steroizi. Are un coeficient de transfer termic de 0,037 W pe metru Kelvin, ceea ce lemnul ar fi avut 0,13 și are și o rezistență mecanică foarte bună, mai mare de 1400 de kPa la compresiune. Polistirenul are undeva la 700 de kPa, polistirenul foarte bun, deci este de 2 ori mai performant decât cel mai bun polistiren la compresiune și are și o rezistență bună la încovoiere. Și ce am mai găsit legat de acest material este un raport făcut de către Institutul de Case Pasive în care spune impactul asupra reducerii de emisii de CO2 prin folosirea lui ca alternativă la colțarii metalici. Este un studiu foarte, foarte amănunțit făcut de către Benjamin Crick, care eu chiar și-am făcut un interviu. Face o comparație între punțile termice generate de colțarii metalici și montajul pe un material continuu în impactul la nivel de emisii. Și, de exemplu, trecerea de la colțarii metalici, care în continuare aduc casa în standard de casă pasivă, dacă ne montăm cu totul în exterior, la un astfel de material de tip Triotherm, sunt reduceri de exemplu, pentru datele climatice în Germania, 500 de grame de CO2 emis per metru liniar de montaj. Eu aici am 140 de metri liniari de montaj, aia înseamnă 70 de kilograme emisii per an economisite printr-un astfel de montaj. Aici calculul se poate duce mai departe, în emisiile fabricării materialelor și așa mai departe. Nu intru aici în detalii, ci doar vreau să vă arăt eu de unde mi-au informația și la ce nivel de profunzime mă duc în studiu. Așadar, din punctul meu de vedere, dacă ai o casă veche, la care ai veche, nu știu, de acum 15-20 de ani, cea mai bună măsură din punct de vedere al costurilor este să-ți etanșezi și să-ți pui benzi de etanșare, pentru că asta într-adevăr are impact imediat în eficiența energetică a casei. În schimb, dacă mergem pe case NZEP sau case pasive, mai ales pe zidărie, pe blocuri ceramice, acolo neapărat trebuie venit cu precadre termoizolante, performante și rezistente mecanic. Dacă îți faci o casă pe CLT, precadru de tip Triotherm
poate fi înlocuit și cu lemn, dar acolo trebuie văzut de tipul de profil. De exemplu, dacă îți pui profile de aluminiu, atunci trebuie să rămâi pe, de exemplu, trioterm, nu merge neapărat lemn. Dacă îți pui lemn, aluminiu sau PVC, poți să folosești lemn. Iar la o casă pe timber frame nu e nevoie de precadre pentru că se poate pune în grosimea peretelui structural. La o casă pe BCA nu ai nevoie în mod expres de precadre pentru că, uite, am mai făcut un astfel de studiu și ce înseamnă să vii să întorci termoizolație pe interiorul golului de fereastră. Acolo trebuie doar să vii să plachezi cu 10 cm de termoizolație conturul golului de fereastră dacă ai zone de beton. Desigur, poate fi o variantă și aici să pui precadre. Atunci, eu ca să pot să îmi duc mai departe această soluție sau să pot să vă ofer și astfel de soluții, alături de Darius, am creat hypeshop.ro, este magazinul nostru de materiale de construcții performante în care nu vă oferim doar materiale de construcție, de fapt vă oferim know-how. Pentru că și pe Darius l-am pregătit, și colegii care sunt implicați aici în shop i-am pregătit să fie cei mai buni consultanți, să vă găsim soluțiile cele mai ieftine. Că nu vrem să vă vindem materiale, vrem să vă oferim în schimb cunoștințe și cu acele cunoștințe să vă oferim cele mai bune soluții cost-beneficiu. Am mai avut experiențe cu shop-uri. Da, toată lumea trebuie să vândă, însă din punctul meu de vedere vânzarea trebuie făcută într-un mod echitabil, în care toată lumea să fie happy. Adică și faptul că ți-am oferit o soluție să poată să fie eficientă și că soluția respectivă este cea mai bună din punct de vedere tehnic și economic și că această platformă crește. Asta este o platformă în care eu voi aduce toate materialele cu care eu personal am lucrat sau lucrez sau pe care le văd la conferințe și târguri pentru a oferi soluții accesibile aici în România. Există materiale pe stoc, le avem în depozit, avem rețea de distribuție, așa că dacă aveți nevoie de orice fel de material din zona de eficiență energetică, pentru detalii le găsiți pe hypeshop.ro, unde Darius are și toată plăcerea de a vă asista, Darius făcând o parte din aceste studii pe care eu vi le-am arătat. Suntem într-o piață liberă, cum se spune, puteți să alegeți Hypeshop sau nu. Noi vom fi tot aici, vom fi tot pe YouTube cu conținut de calitate făcut. Însă ce-mi doresc cel mai mult este și prin proiectare, și prin execuție, și prin inginerie, și prin blog, șoflete, și prin integral, și prin hype, este să vă ofer soluții accesibile la eficiența energetică, lucru pe care eu cred că trebuie popularizat. Adică eficiența energetică trebuie să fie accesibilă tuturor și de fapt de aceea aduc resurse și creez infrastructuri pentru a deveni accesibilă, să nu mai fie bau-bau, pentru că mi se pare că astăzi eficiența energetică nu este moft, nu este lege, ci este într-adevăr o nevoie în tot contextul economic, politic și așa mai departe. Eu personal vreau doar să vă pregătesc pentru un viitor incert din punct de vedere energetic și economic, ca voi să aveți case într-adevăr independente energetic.